Hristos e viu! Săptămâna de după învierea minunată a Mântuitorului se mai numește în popor și Săptămâna Luminată. Se numește așa pentru că ucenicilor li s-au deschis ochii să vadă rezultatul și rostul jertfei de la Golgota a Domnului nostru Iisus Hristos. Zilele de după înviere au fost momente binecuvântate pentru discipolii Domnului, deoarece ei au fost luminați. Pentru ei acum totul s-a clarificat. Toate necunoscutele de până aici au căpătat acum sens. Viața lor s-a umplut din nou de bucurie și speranță. Mâine, cu ajutorul Domnului de la ora 10, prin intermediul canalelor de comunicare ce le avem la dispoziție, am vrea să vedem împreună cum Domnul i-a reabilitat pe ucenici. În ce mod frumos și plin de înțelepciune a acționat Mântuitorul, ocupându-se de fiecare ucenic în parte și făcând din fiecare discipol un slujitor dedicat. Ne rugăm Dumnezeu să ne ajute și pe noi în deciziile importante din viața noastră să dovedim înțelepciune, calm și călăuzire divină. Când circulă atâtea vești rele, multe dintre ele false și neadevărate, noi să avem lumina Duhului Sfânt, să discernem adevărul și să putem să influențăm pozitiv și pe alții din jurul nostru. Rămâneți aproape de noi, rămâneți aproape de noi de acasă. Doamne ajută, Doamne dă izbândă, amin.